totul la început, undeva departe, frate, prea departe de casă și de toate. Viața l-a lovit de nenumărate ori, încât a ajuns să fie cuprins doar de fiori. De fiori, nu, haha, are de viață, dar a râsea de el când i-a pus totul în față. Acum ascultă o bucată remarcantă, care el spunea că e doar pentru fate. Era în filmul lui Prostop, i-a futut filmul, ei nu se cunosc, deci nimic tangibil. Dar uite că e exclusiv de zi, râs și spun prostii, își schimbă dispoziții. Puțin ciudat mi se pare o poveste, dar nu mă inspir din alte texte. Asta se trăiește, asta se trăiește, nu, dar se simte. Inima doar știi că niciodată nu minte. Îi dă cu play, nu, ea bagă pauză, îi dă replay, din ce cauză? Cauzele, scuză, mijloacele, frate. Așa că stai chill și mai trage o carte. Ea un copil vesel, suflet curat. El golan de mic iubea necondiționat, iubea strada, își iubea golanii. La fel de mult el își iubea și banii. Jurământul lui a fost să nu mai iubească niciodată, asta din cauza dramelor de altă dată. Tot ce el iubea se pierdea în zare, voia să fie doar un oarecare care nu dădea crezare la tot ce se întâmpla în jur. Deci puteam să jur că viața te pune mereu la încercare. Prea multe detalii, prea multe gânduri banale. Era o fată veselă, dar cu tristețe în privire. Băiatul a citit asta și a simțit o ocolire. A încercat să afle tot ce avea în suflet, dar răspunsul primit era numai un cuget. Doi copii, viața de-abia a început. De la prima secundă la ultima nu este mult. Timpul trece, el afla povestea ei. Avea prieteni, nu se înțelegeau și nepăsarea lui. Tatăl ei consuma alcool plus trauma trecutului. Pe lângă toate astea mai era ceva, frica ei că cei doi copii niciodată nu se vor vedea. Da, din păcate asta s-a și întâmplat. Au trecut zilele, au trecut lunile, apoi s-au uitat. Da, au trecut zilele, au trecut lunile, apoi s-au uitat.